Salut și bine ai venit la Fabrica de Bani, eu sunt Dragoș și astăzi am crescut un pic lichiditatea, am zis că dacă tot văd scăderi pe bursă, ar fi bine să am lichiditate pregătită pentru a cumpăra dacă apar oportunități, așa că ați vă arăt ce am făcut, cum am făcut și de ce am ales asta. Pentru că cumva mi-am propus să am un prag de minim 10.000 de lei, de minim 1.000 de lei ca lichiditate și cumva eram undeva pe la 900 și ceva, eram bine, dar nu eram foarte bine, am zis hai să mai bag niște bani pe bursă. Și mai era o chestie care mi-a influențat un pic decizia, mă gândeam să bag o sumă rotundă 500 de lei, dar pe de altă parte era o chestie care îmi stătea mie pe creier, o să și eu adaug aici ca să vedeți de ce am băgat doar 444 de lei, o să o pun așa, o să rectific un pic portofoliu și îmi stăteam cumva pe creier pentru faptul că suma de aici, din cauza recalculării de pe aici, da, de fapt din 2020, era așa și nu era rotundă și nu-mi plăcea deloc chestia asta, așa că m-am adăugat aici un 444 de lei, 444 de lei, astfel încât să fie 28.000 de lei suma rotundă, suma pe care eu am investit-o din buzunarul meu pe bursă. Vă arăt și aici tranzacția, activitate, vedeți, rond 444, da, am ales să fac chestia asta, să nu fie 500 de lei rotund, pentru a avea suma rotundă mai mult în portofoliu de aici, că mă zgria de ceva vreme pe creier și chiar mă gândeam la un moment dat să bag 44 de lei sau ceva de genul ăsta ca să pot să ajung la rotund. Am zis hai să bag 444 să fie și mai rotundă suma, să fie și mai bine, pentru că ați văzut că în general investesc în cumva în cifre destul de rotunde așa, adică nu bag niciodată 15-20 de lei pe bursă, nu știu, 115 lei, da, și bag ori 100, ori 200, ori 500, ori mai mult, da, și cumva la asta m-am gândit când am decis să fac chestia asta. Ce pot să vă zic, bursa ducem în scădere și faptul că eram aici la 9000, nu eram foarte, nu neapărat convins. Văd că scade și Banca Transilvania și SNP, la un moment dat, încă consider că nu e momentul, dar la un moment dat vreau să intru să mai cumpăr acțiuni probabil la cele două companii. Mai aștept să mai scadă, că mă aștept să mai scadă, iarăși faptul că aștept să mai scadă nu e o predicție, nu înseamnă că o să mai scadă, da? Și este strategia mea pe care mi-o asum și cumva asta m-am hotărât eu să fac, da? Deci nu este neapărat vreo predicție sau ceva. Vă atrag atenția încă o dată, deși am făcut-o mereu pe canal, nu vă luați după investițiile mele, nu vă luați neapărat după sfaturile mele, nu vă dau sfaturi de cumpărare niciodată sau de vânzare, da? Astea sunt companiile care cred eu că sunt bune pentru mine, care mi se potrivesc mie, ție s-ar putea să potrivească alte companii. Am văzut o grămadă de discuții în ultima vreme despre fondul proprietatea și cred eu că dacă îți pare atractiv prețul acțiunii la fondul proprietatea, de ce nu? Eu nu o să mă ating de fondul proprietatea pentru că sunt foarte multe lucruri care nu le înțeleg acolo și atunci cumva am făcut o paranteză aceasta, n-am să mă ating de compania asta, cel puțin nu până în momentul în care înțeleg mai multe lucruri despre ea. Până să înțeleg eu mai multe lucruri despre ea, probabil să se închidă în 2030. Nu înțeleg de ce o companie trebuie să se închidă, de ce trebuie să investească, să nu investească, să vândă, să nu cum vândă. Se zvonește că ar putea să vândă Salrom, să existe pe bursă și Salromul. Iarăși mai vine niște cash în așa. Iarăși la anul se va votea și se poate schimba administratorul societății. Iarăși treaba aia cu societatea, cu administratorul societății, nu înțeleg nici pe aia. Sunt multe chestii care nu le înțeleg acolo. Probabil aș putea să le studiez, să le învăț, dar nu mi se pare nici atractivă compania, nu mi se pare nici, nu știu, nu mi se pare mie multe chestii acolo pentru mine și atunci eu stau pe bară și zic pas, exact cum am zis, pas la Hidroelectrica timp de 6 luni de zile, dacă vă aduceți aminte. Bun, dacă tot la pasul ăsta, am să te rog să dai și subscribe la canal, dacă n-ai făcut-o încă, ai undeva jos butonul de subscribe, lângă el și un clopoțel mic, bifează și pe acela pentru a fi notificat de câte ori postez un clip nou. La finalul acestui episod, dacă te-a plăcut, nu uita un like, un share, orice te ajută, să alege și de comentarii. O să fac o șmecherie la clipul ăsta, să vedem dacă se întâmplă ceva bun, în sensul în care vreau să pun comentariile sub moderare, să văd dacă se mai închid dacă sunt sub moderare și o să le aprob eu la 2-3 ore, aprob comentariile, le aprob cam toate, nu o să faceți probleme că nu le aprob, dar ideea e că încerc cumva să văd cum aș putea face ca algoritmul de la YouTube să nu mai reacționeze și să închidă comentariile la clipurile pe care le pun. Am tot citit problema, sunt și pe la alții, nu are rezolvare momentan, așa că nu știu cum să fac. Dacă nu vrei să comentezi ceva și nu poți, măcar dă un like și o să văd așa că cineva a vrut să comenteze și n-a putut, da? Ok, bun. Revenim la treaba asta cu bursa, ca să revenim la treaba cu bursa trebuie să pun pe ecran. Așa.
în scădere, da, de zicea 29.371, de fapt este cu cei 444, eu am ajuns astăzi la 28.900, cam acolo era portofoliul meu. Acum este actualizat de fapt la ăsta, o să punem și aceea 28.000, să fie 28.000, 1, 2, 3, da, ok. Sunt fericit că am mai reușit să mai bag niște bani pe bursă, sper că la luna septembrie să crească cumva investițiile pe bursă și să pot să mai cumpăr acțiuni. Dar sunt mai liniștit acum că am peste 1000 de lei ca și cash. Nu știu dacă văd, nu știu de ce nu văd de aici așa la profit, mai trebuie o coloană, cred eu. Este coloana, nu o văd eu. Aici. Sau nu este. Imediat mai trebuie o coloană, cred eu. Aici coloane. Bomba la pondere. Nu, niciodată. Ponderea este afișarea tabel. Ok, asta vreau să văd ponderea. Nu știu de ce am scos-o din tabel, sincer vă spun. Practic am acum un 4% cash. E bine, am vrut să văd și cât la 100 cash e în ca și pondere, da? Undeva la 10% aș vrea să am cash la un moment dat pe portofoliul meu, dar mai e până acolo, mai e de lucru. Bun, cam asta a fost episodul de astăzi, nu știu altceva ce să mă mai arăt pentru că momentan stau și aștept, nu cumpăr nimica, nu vând nimica, mă uit bineînțeles și la listele astea cu companii care scad. De exemplu BMW, aș putea să-l cumpăr acum pentru că prețul e 509,60, vedeți că 509,60 prețul de cumpărare, iar eu l-am luat foarte bine, adică l-am vândut la BMW, le-am vândut la 533, da? Trebuia să le cumpăr cu comisioanele bancare, trebuia să le cumpăr înapoi la 525. Deci dacă le cumpăr acum deja sunt în câștig, însă nu o să fac asta, da? Deși ar fi fost momentul în care să cumpăr BMW. Ar trebui să pun 509 cu 1020 de lei, 1020. Rămân fără lichiditate, asta e problema, de fapt, da? Rămân fără lichiditate aici, rămân cu 200 de lei, ceea ce ar fi foarte, foarte puțin și nu e bine, da? Deci cumva mă mai abțin pentru că mai am alte planuri și vreau să am lichiditate, dar dacă cumva, uite, acum aș face rău de 1000 de lei, clar, ce aș cumpăra ar fi BMW, pentru a-mi recumpăra acțiunile împrumutate, cum le-am zis eu, da, ați văzut că am aici le-am zis eu acțiuni împrumutate. Vedem dacă EMU și TTS-ul scad destul de mult încât să le cumpăr 23, nu, 17 și 14 a fost. E încă departe, de exemplu la liste TTS este la, a scăzut și asta, acum 17,75. Nu, de la 14 trebuie să le cumpăr eu pe astea, 14 TTS-ul, da. Mai are scăzut, a scăzut foarte mult la o perioadă, cred că se și vede pe grafic, da? Și le-am vândut mai jos, mai e de așteptat până le cumpăr. Dacă nu, iarăși, dacă nu, cum să vă zic eu, dacă nu scad și nu le recumpăr sau le recumpăr la preț mai mare, mai încolo, pentru că atunci o să am eu lichiditate mai multă, este alegerea mea, nu este nicio fel de problemă. Bun, ca să nu ne lungim foarte tare, cam asta a fost episodul de astăzi. Nu uita, like, share, subscribe și comentarii dacă se pot lăsa comentarii și ne reauzim în curând cu un nou clip. Îți mulțumesc!